mi-am făcut un cont nou de Roblox pentru că mi-am dat toate lucrurile pe acel cont. Pentru că am mai făcut rost de pe acel cont de pe câte ceva și mi-am făcut alt cont pentru că acela era cu mai multe nume și nu erau numele mele, erau numele ale niște prieteni și de aceea mi-am spus să fac un nou iepurașul drăguț 1 cu liniuță jos la iepurașul celei. Și vă rog să mă căutați la primii 10, le voi da accept. Și să știți că la fel este când am filmat acel videoclip, adică sâmbătă, și vreau să adun niște bani împreună cu voi, dacă tot am pornit acest videoclip. Și vă rog să ignorați sunetul de pe fundal pentru că este mașina de spălat. Așa, deci, turul casei l-am făcut, nu? Da, și când o să am la 10.000 de lei, adică mâine, pentru că este sâmbătă, vreau să-mi pun și eu pe aici câte ceva, pentru că n-am nimic în casă, dar întâi vreau să-mi cumpăr atunci și o casă mare, că se merită, eu zic. Hai să ne uităm ce mai este pe aici și apoi mergem aici, când o să fie Halloween-ul. Aici, nu știu ce asta, cred că iarbă. Aici, Eastern. Este drăguț, doar că vreau să cumpăr o casă mare, dar nu acum că n-am bani. Și haideți să ne apucăm să facem casă. De fapt, nu să strângem bani, nu să facem casă. Hai să ne alegem cel mai... acest animaluț, cel mai bun animaluț din inventarul meu. Și să mă fac și eu mică și să mă schimb, nu? Da. Eu m-am făcut și acum să-mi pun petul și vom aștepta să vrea ceva până când o să mai facem și 3 duri, să dăm 3 la această fată. Să știți că eu nu dau petul pe gratis și cine vrea să joace împreună cu mine, să joace, numai că după ce jucăm, când o să ne jucăm de fapt, o să și filmez, dar când o să opresc filmarea, o să ies și eu de pe joc. Hai să dăm 3 la acest băiat, să vedem dacă are ceva bun dacă o să accepte. Că eu am nu lucruri bune, dar sunt chiar mulțumită de ele. Și am cheltuit 700 de lei pe acest, pe aceste două. Ursul, asta am primit-o de la o prietenă, asta tot cu 350 și acum aștept ca să accepte cineva un trade, că poate avem de unde să luăm, avem de unde să luăm mai multe animale și da. Ia să vedem, am o idee mai bună, deci hai să dăm această fundiță cu acest sandwich și poate și poate și tobele. Acest tobele, sandwich-ul poate o să-l vrea un animal de-al meu, așa că nu dau, dacă acceptă e super. Nu a acceptat. Așa, deci vă rog să scrieți în comentarii. De fapt nu puteți, pentru că nu știu de ce mi s-au dezactivat comentariile. Și spuneți-mi, totuși încercați să puneți-mi în comentarii, voi încerca și eu ca să nu le mai am dezactivate, să spuneți în comentarii ce joc doriți să mă mai joc. Până când nu știu ce, dar nu am făcut niciun ban pentru că ursul meu nu cere absolut nimic și cred că îmi voi schimba animalul cu acest câine. Acum voi da 3 la asta, la cerșește, chiar nu mă așteptam să mai cerșească unii în ziua de azi, pentru că nimeni nu mai cred. Apropo, data viitoare va fi cu... Nu înțeleg rusa. Nu. Apropo, data viitoare va fi cu... Să stau numai... Am uitat ce vreau să zic. Chiar am uitat. Ok, am primit aici un tren, să vedem dacă avem ceva de unde lua petul sau ceva un pic mai bun, că nu știu ce, dar acum nimeni nu prea mai
dă ceva bun din inventar. Și eu n-am ceva bun. Ok. Așa, poate mai adaugă ceva. A dat decline. Eu vreau să-i scot unele peturi pentru că mi-a dat doar ceva rare din... Care am și eu ceva rar din acel, din nou asta, cum se numea. Și chiar ciudat, pentru că n-am făcut măcar un ban până acum. Ok, deci, o întrebare și eu. Oare nu trebuia să... Ok, deci acum voi avea un cumpet pentru că eu am uitat să-mi fac asta și o să faceți împreună cu mine. Așa, trebuie să fiu adult ca să pot să-l cresc. Ok. Vrea să mănânce, de asta am păstrat sandwich-ul acesta pentru că totuși un animal, eu nu vreau să-mi costum banii pentru a mânca cineva sau ceva de genul. Așa. Acum voi aștepta până ce vrea el și revin când o să vrea o poftă, că durează foarte mult la primul animal, adică la un nou de genul. Ok, deci vrea prima poftă, a durat super mult, serios, chiar o zi, nu, de fapt nu o zi, o noapte întreagă, fix de atunci a durat câteva minute, 5 minute, 6. Intrăm unde nu-i casa mea, dar mi-e lene să mă duc până la casa mea. Așa, deci acum îl vom spăla. Și data viitoare vom face. Stați, acum spun să mergem întâi cu el aici. Că chiar vreau să vedem ce va pica. Eu sper pisică, pentru că câine deja am. Înainte speram că câine, pentru că atunci nu aveam niciun pet. Mă referam pe celălalt cont. Ok, acum data viitoare va fi cum să iei peturi gratis. Cum să ai peturi mai multe, dar și gratis. Hai să vedem ce pică, ce pică. Ce pică, ia să vedem. Chiar sunt curioasă. Eu sper pisică, voi închide ochii. Deci, ignorați sunetul de pe fundal. Stați acum și voi închide ochii. Vă spun când închid ochii. Așa, super. Să vedem, să vedem, să vedem, să vedem. Așa. Stai că eu nu văd. Cred că acum pică. Nu, deci eu închid. Ok, acum închid ochii. Unde-i? Pisică, yes! Yes, pisică. Pentru că am acum și câine și pisică. Yes! Vlogul acela cu... ce am spus mai devreme, că iar nu mai țin minte, îl voi face tot azi, tot sâmbătă, și mâine voi face acel videoclip cu banii. Deci stând videoul ăsta, îl postez și îl fac pe celălalt. Ok, deci o să mă uit și despre ce era vorba. Efectiv nu mai țin minte. Nu mai știu despre ce era vorba, dar măcar am spus în video despre ce era vorba și asta chiar sunt foarte fericită. Cu voi a fost iepurașul drăguț. Ne vedem data viitoare. Pa!